de cel despre care tocmai vorbeam, Shinji Kagawa. Foarte ușor este depășit fundașul dreapta chinez, întoarce bine mingea Bebe, are timp să facă preluare și a înălțat mingea Kagawa. A tras apoi cu șiretul, balonul este deviat. Aici s-a văzut forța lui Bebe, a plecat excelent de pe loc. 1-0 așadar, în favoarea lui Manchester United cu golul japonezului Kagawa. Probabil va fi o nouă modificare. Se pregătește să intre pe teren Paul Scholes. Kagawa, Chicharito n-a gândit rău continuarea, cu pasă pentru Kagawa. Vor avea timp în următoarea perioadă să exerseze asemenea scheme, asemenea trasee. Chicharito și Kagawa. Antonio Valencia centrează la